Iarnă de coșmar în Statele Unite, ciclonul Bombă face ravagii numai puțin de 40 de state americane, unde temperaturile au scăzut sub minus 20 de grade Celsius. Mai puțin de 17 oameni au murit din cauza frigului, iar traficul pe toate căile pare paralizat. Zeci de aeroporturi, printre care și celebrul JFK din New York, au trebuit să-și oprească activitatea. Aeroportul internațional John F. Kennedy, unul dintre cele mai mari din lume, a trebuit să-și întrerupă activitatea după ce pistele de decolare au fost acoperite de munți de zăpadă și gheață, iar vântul deosebit de rece și aspru a bătut cu peste 100 de kilometri pe oră. O situație similară s-a înregistrat la New York și pe aeroportul LaGuardia, existând mii de zboruri afectate la nivelul întregii țări. Turiștii străini au povestit că sunt blocați de zeci de ore pe aeroporturi și caută cu disperare un zbor de întoarcere acasă. We don't know when we get back home, and our connecting flight is cancelled in New York because of the weather. Yeah, they tried to fly out of Miami, but every flight going to London is full. I'm not really too sure. There aren't many flights that go, you know, the way we want to go, so we don't really have much choice. Nu doar traficul aerian este afectat de vremea de coșmar din Statele Unite. Șoselele sunt troienite și se produc zeci de accidente, iar apogeul nu a fost atins, avertizează autoritățile. It's too cold. It's so slippery and icy out there. It's just, we're sliding everywhere. Everyone's saying don't go out unless you're essential personnel. Not good weather driving. Autoritățile cer astfel oamenilor să nu iasă din casă decât dacă au un motiv întemeiat să o facă. Școlile în cele mai multe state americane au fost de altfel închise, inclusiv în state sudice, unde a nins pentru prima dată după 20 de ani. Gerul năpraznic din ultimele zile a ucis 17 oameni, care au murit pur și simplu înghețați pe stradă. Moment de bucurie la o grădină zoologică din Marea Britanie. Pentru prima dată în ultimii 25 de ani, un pui de urs polar s-a născut în Scoția.